Și a zis, vai să mă apuc, nu mai ascult pe YouTube azi. Păi n-ai cum să mai rămâi fără net decât dacă ești pe cartelă, nu? Și adică dacă ai abonament, da, doar te taxează în plus. Nici da, pe cartelă, mi se pare că sunt niște oferte de alea la Digi. Ok, da, nu-ți merge netul bine, dar e nelimitat. Sau mai erau de alea care după 2 giga, după aia îți merge netul prost. Așa, Păcăciu, ce cu freza ta? E 3G de la 2 giga. Ce cu freza? Bă, nu ești cum te-am cunoscut noi. Adică, ești, pare că vrei să te apropii din ce în ce mai mult de Frankfurt, frate. Ți-a plăcut gluma aia când s-a făcut de tine și acum... Frate, că m-am bărbierit. Asta ai grijă când ai părul desfăcut să fii bărbierit. Să nu fii amândouă în același timp. Dar chiar mă mire, ți-am spălat pe cap și am plecat de acasă. Ție câte ți-ai să te usuși pe păr? Cât dai cu fănul așa ca timp? 5 minute. Da, mă, da. Când o faci toată pe lună e ok. Nu durează, mă. Ce mulți care întărește acolo între... Între 35 minute, frate, nu? Bine. Bine rău, mă. Păi da, mă, dar nu mi-l mai fac cu placa în clasa 10. Mamă, suntem o idină la nebun. Până în clasa 9, 10, da, mi-l făceam cu placa, că avem breton așa. Băi, să mă bătă, mă. I'm a skater boy, skater boy. Nu eram chiar așa, adică aveam puțină prezență de sine, îmi dădeam seama că e penal, dar aveam bretonul fix așa până la marginea ochilor, gen, cât să nu-mi intre în ochi. Aveai nu... pierzi aici? Nu, frate. N-am avut și cercei, mi-am dat târziu în viață. N-am avut... După freza aia ți-a pus cercei? Nu, în facultate mi-am pus cercei. Mamă, cum? N-am 3, acum 4 ani. Da. Cam târziu, încă, da, pentru o astfel de mișcare. Pentru mișcări de-astea. Atâția ani mi-au trebuit să-mi fac curaj. Mi-era frică că mă durea, îți dai seama că mi-a dat maică-mea cu acu încins pe foc acasă, nu, m-am dus la salon să-mi dea pirz cu pistolul cu așa. Și a fost de acord maică-ta atât de mamă bună? Maică-mea trăgea de mine de mulți ani, dar mi-era mie frică. Direct acu pe foc, frumos, bam, bam, aia a fost. Hai că-i tactul la lucru, repede, repede. Asta e că după ce îți dai găurile câteva zile, trebuie să porți cercei tot timpul, ca dacă nu se astupă. Și da, și n-ai voie să porți altceva în afară de argint sau aur, că se infectează. Și am avut niște cercei de la maică-mea cu ștrasuri și că eram conector. 3 zile n-am ieșit din casă. Mă duceam la magazin cu căciulă și era vară. Mă simțeam prost, nici nu chiar arătam rău. Acum adică zici că eram connector. N-am înțeles-o pe asta. Păi connector pe atunci când avea melodia aia, wow, we still hot like fire. Avea cercei așa. Da, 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 da. Florin povestea că el avea Nike și nu-i vedeam alte firme în ureche oricum. Da, păi de asta nu tot Nike are și acum. E pe training, s-a mutat pe training, frumos, numai. Avea Nike de-i ținea puși invers. De ce ne-am întâlnit în seara asta? Aici ce se întâmplă? Tragem? Roaster post, oameni buni, de asta e drecea cu noi. Episodul 2. Wow. Cum de e drecea cu noi? Deus ex machina. Așteptări, băieți. Bă, asta e că n-ar trebui să fie așteptări. Asta e. Ce așteptări avem? Așteptăm să nu avem așteptări. Bă, pentru un prim episod, super bine. Asta o să zicem când apare episodul. Da, vezi că primul a rupt cu aia. Da. Cred că asta e clar, poate să rămână că al doilea. Bă, asta am observat când le-am dat follow oamenilor, ca să-i avem acolo pe toți după cum s-au înscris. Asta am dând scroll așa să văd cum e omul. Mi se pare că ăștia au venit cu mai mare grijă, gen cu aia vezi la postarea aia, cred că ar trebui să o șterg, să o arhivez. Bă, nu mă bag, că mi-e rușine. 3 s-au retras astăzi. Ceea ce nu e ok. Ci bulancii s-au retras? S-au retras. Pentru episodul următor, cine vede asta, nu numai că să nu vă ștergeți postări, dar să intrați în arhivă și să vă reactivați toate posterile aia penale de la ce avut din clasa. Ce optimist el că mai facem 3 să mă. Bravo, Mirele, aia mă apreciam mereu. Gândirea asta veselă. Ba chiar mai ce mult. Ce e că astăzi nu mai Impex SA, să-mi va prea facem rostul firmelor. Da, sunt vreo două pe acolo care au zis: "Bă, ce-a bubuit ăla cu pălinca?" Da. Cucul tău, frate. Bă, băiatul cu pălinca, ai vândut ceva, mă? Sunt curios efectiv. Sau ți-ai închis firma între timp? Noi n-am băut. Uite că e pe acolo, că am lăsat o. Uite, ia, mă, să-i dovedim. Ăla parfumul ăla. Prima. Aia, da. Ca să vezi ce mult am băut din ea. Și după aia dă și sticla aia altă. Dă sticla aia de prună cu firmă și fără firmă, aia altă, mă. Nu ajung. Aia din dreapta, mă, nebunule. Uite-te. Produse la 2 lei, produse la 2 milioane, mă, calaj. Hai să testăm. Am văzut azi un meme cu ei la stația de autobuz. Ah, da, da, că au început, sunt toți. Dar nu-s meme, sunt Charlie Chaplin, am văzut Charlie acum. Chaplin, a, exact, da, băi, Charlie Chaplin, un meme, da. Gen, era. Dar n-a spus, știi, în primul roaster post că am zis eu, mamă, zic că e Charlie Chaplin la tineretului. Am avut referința asta, nu știai. E un Charlie, mereu la tineretul, e băiatul ăla în Charlie Chaplin. Bă, nu, asta era o femeie, părea de 50 ceva de ani, Charlie Chaplin, vopsită pe față, alb, cu mustața aia de Hitler, pula mea. Așa. Și a coborât gen, știți, am venit cu autobuzul, că na, I'm a man of the people. Da. Aș putut să vin cu altceva. Spre de cealaltă variantă. Aș putut să vin cu Uber Black.
pula mea, Black Cap, dar n-am vrut. Da. Și cât așteptam autobuzul meu, da, a venit un alt autobuz, 182, băga mea și pula, că mereu ăla a venit primul, și a coborât asta, îmbrăcată în Charlie Chaplin, femeia asta din autobuz, și fix când a coborât s-a așezat pe banca aia din stație, cumva, părea că vrea să schimbe, ce-am să ia ceva, să-și ia clown, să-și aprindă o țigară, știi, și a dat să-și aprindă o țigară, și în timpul ăla trecea o femeie cu un copil, și copilul, nu știu ce a zis el, arăta spre aia, era entuziasmat, cumva, și a, da, mami, da, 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 și aia, nu putea să-i pesi mai puțin din copilul ăla cu aia, dar tot curai, mof. Bezi și pula mea că-i trecut din 5 și a prins țigara cu aia. A durut o cur cu aia din copilul ăla entuziasmat de ea. Nu l-am băgat deloc, că înseamnă nici nu s-a uitat la el. A stat așa și aia, zic, da, mami, hai, hai, l-am pins așa pe copil de acolo. Pauza mea de masă e pauza mea de masă cu aia, nu te bagi da, da, a fost așa fanic, era costumată de aia, dar a durut-o efectiv în cur de da, era foarte tare chiar să fie mim și să o joace până la capăt să se prefacă că și-a dar ar fi funny să aibă pancartă de aia cum e la magazin, închis, să întoarcă frumos da. Cu aia, nu mai am timp de acum, sunt în pauză. Exact, a fost foarte funny. Chiar mi-a plăcut, a fost o scenă funny. Îmi pare rău că n-am filmat-o, s-o pun aici pe Instagram-ul meu, Alex Dobrotă. Ți-au crescut, mă, Dobrotă, urmăritorii de la ultimul roaster post? Ceva. Nu la, neapărat la ăla, au crescut de când am fost la Cârjă, cu vezi de glumă. Au crescut vreo... provocare bine, atunci. Bine. Vreo 600. Bine! Mai venit. Care am vreo 2000 jumate. M-am pișat pe Revolution cu aia. Nu, cam acolo. Revolution a fost cam 800. Ca o televiziune cu aia, mai mică. Da, da, cam 800 da. A fost Revolution. Tot. Da. La fel, cringe-ul la fel. Da, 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 exact. Cringe la fel, mă, la antenă? Nu, la tine zic. Batman! Ce fac, frate? Stai cu minte că de numărul al tău nedifuzat nici nu vorbim, nebunule. Nu te-ai aruncat pe terminat. Cut. Băi, eu am mai avut și ori, frate, dar ăla, wow. A rupt drăcea pe poze, atât. Bă, adevărat că am făcut mai multe poze decât râsete au fost în sală. S-au făcut înainte să urci pe scenă. Da, aia m-a dur foarte tare, că am făcut înainte poze cu 3 copii, efectiv, erau mai tineri, și am zis, mamă, ce tare. Și după aia, când m-am terminat spectacul, eram, bă, săracii copii. Da, nu mi-a dat unul singur tac, ceilalți au fost, du-te în pula mea, că e pământ ăla. Deci nu vă întâlniți niciodată idolii, da. Copii. Da, da, niciodată. În schimb, Florin a rupt. A rupt Florin Paul Tenița? Nu? Cum ce ține s-a părut că a rupt? El, bineînțeles. Tu ți-a părut că a rupt, tu? Bilete la intrare, asta a fost foarte dubios la final, că toată lumea a plecat, știi cum pleacă la sală de cultură? Casa de cultură pleacă toată lumea. Și au rămas doar 2 copii să facă poză cu Drăcea. Da. Deci n-a fost atât de rău. Da, da. Păi, ei deja erau pregătiți să vină, n-a știu da, cum închei. Da, ei n-a știu, da, erau deja la scară. Ce-mi dau seama e important în stand-up, să ai chestii pe YouTube destul de funny încât să mai contezi cum da, o dai da, în show-uri. Da, da, da. Bă, așa, știi că asta vorbeam ieri, asta am zis, efectiv asta am zis, trebuie să rup foarte tare, nu mai contează la stand-up. Sau să ai videouri cu oameni destul de cunoscuți încât să nu contează cum ești. Încât să nu contează. Am tăiat aici, bun. Bă, pot să zic de aseară de cum le-ai zis la oamenii aia cu cât nu ești bad? Nu mai știu. Am avut aseară la Comedy Point și Cârge a venit super pe distracție că băuse 4 beri. 3. Și era... 4 ai zis că ai băut când ai venit. A 4-a era de răbută la a 4-a acolo. Ok, mă rog, aveai 4 beri când te-am întâlnit eu. Și după aia a urcat pe scenă penultimul, a filmat Mirel, mai și când a făcut, l-am dat vorbea și a făcut cu mâna așa, gen, dar n-a avut niciun sens în nimic din ce vorbea, doar a făcut așa. Păi era bucată nouă, da, să nu era, aia nu era. Nu? A presărat un act out. A avut el asta, a făcut Caterinca pe scenă și zis că a băut nu știu ce. După aia am urcat eu, am făcut și eu mișto un pic a băut și un după pic aia... tot numărul lui a fost. Nu știu că nu merge asta, dar Cârge e mor de beat afară. Da, hai că așa am zis, da. Știu că nu merge asta, dar Cârge e mor de beat. Din cauta lui Cârge nu merge, că s-a îmbătat Cârge materialul meu. Numai de astea făcea așa. Stai cu minte că a fost bine. Și mă rog, am ieșit afară și după aia am rămas acolo, vorbeam niște business cu băiatul așa. Și Cârge stătea afară și a deschis ușa la niște oameni. Îi au zis bună seara și face Cârge. Dar cine? Scuze? Ai deschis ușa la niște oameni. Unor oameni, unor oameni, ca să evităm. Nu așa zic. A deschis ușa unor oameni și care e și corect gramatical unor oameni, că la niște oameni. Da, adevărat, sună mai frumos. Să nu mai zicem mai frumos. Nu zici, dar avem conflicte de interese, mai bine, da. Și mă rog, și au zis că bună seara și Cârge s-a uitat la ei și a vrut să zică să știți că eu n-am fost bea, dar tot ce a fost sau... Să știți că n-am fost bea! Și a urlat la ei și a zis, nu știu că n-am fost bea! Coaie, s-a uitat direct la mine, gen judecându-mă, coaie, este ca materialul băiatului ăsta că ai fost tu beat, asta da. S-a uitat la mine, știi?
Și am încercat să le zic, să știți că nu sunt atât de beat pe cum zice Drăgea. Și am demonstrat contrariu cu aia. Efectiv, am părut ultimul. Bă, dar efectiv a futut tot, un cuvânt n-a lipit cu aia. Și său ăla de la început parcă a clătinat așa un pic. Da, a fost funny. Am mers acasă, am băut 2 litri de apă fresh, m-am trezit dimineața. Bravo, fresh, m-am dus la biserică. Da, bă, ajută mult să bei apă, bă, înainte, este curat. Da, da. Recomandarea zilei. Apă, dar multă gen. Da. Și când nu mai poți, mai poți un pic. Da. Nu aplicați teoria asta doar în alcool și în apă după aia. Da. Chiar că ai nu zbor cu avionul? Ai zburat vreodată? Da, am zburat de multe ori, dar nu-mi place. Păi și... Ai văzut că ai, da, mă, ai trăit? Nu, sincer că am fost ultima oară la Cluj cu mașina și nu mai îmi bat pula, o să mă risc data viitoare. Oiu! Da. Am mers și eu acum când am mers. Nu, mai cu aia, dă-te-n pula mea, mergi 50 de ore cu mașina, ai obosit. Bă, cu trenul, cum am eu am tras prima sperietură cu aia acum când m-am întors din Madrid. Am prins, cred că a fost a 8-a, a 9-a oară când am mers cu avionul. Și a fost prima oară când am prins, da, prima oară e extern, zbor extern. Turbulențe de alea rele cu aia, gen, am dormit prima jumătate de drum, m-am trezit pe turbulențe, 15 minute mâncați și pulata așa am stat, știi? Serios, da? Da, băi, eu n-am nimic. Când s-au terminat, mi-a dat o lacrimă, ești prost, am fost, trăiesc să moară mamă. Băi, ești prost? Trăiesc să moară mamă. Cu aia, deci... Da, efectiv, cu aia e Frankfurt. Trăiesc să moară mamă. Băi, deci chiar m-am speriat cu aia, adică... Eram conștient că cumva sunt doar niște turbulențe, bă, dar nu se mai opreau morților, au schimbat aia altitudinea de zbor de 2 ore. Și anunțau ceva. Da, da. A fost rău cu aia, rău de tot. Și lacrima aia a fost că nu ne-ai dat adio pe grup? Când ai vorbit nimic cu noi în ziua aia? Nu știu, a fost o eliberare așa. Noi unde eram cu show sold out? O, coi, că era unul noapte, era 12 noapte. Te ardeau ăștia cu aia, cu tot cu facturile alea făcute, îți drăgeau mai înapoi. Nu știu, a fost foarte, se simțea, părea că în orice moment o să mă duc. Am văzut și, asta e problema, mi se pare că am văzut foarte multe filme sau seriale cu secvențe în care se prăbușește avionul și oamenii din avion, gen pe panică și gata, murim și chiar se prăbușea avionul. A țipat cineva? A fost cineva bitch să țipe? Nu, să scoată eu așa? Lejer în afară de mine, maxim încă 4 târfe au mai fost care să fie cam târfe peiorativ, da, zic, da. Adică nu cred că lumea a fost, eu am fost panicat. Dar n-a scos nimeni niciun strigăt. Era, asta m-a speriat, asta cred că m-a descurajat, că una din stewardese era în training. Era, gen, era pentru al treilea, al patrulea zbor pentru ea ca stewardesă. Am crezut că în training îmbrăcată, eram ce... Nu, asta mă gândeam și eu cu aia. Nu training. S-a schimbat în caz de turbulențe, ne schimbăm în training. Era training. Era în training și am avut ultimul... Cortez direct pe Mi-am dat seama că sunteți la început de carieră, că v-am fost în training. Ăștia îmbrăcați în roche, pula mea, frumos. Măi, și chista, pula... Stătea cu tracksuit-ul ăla pe ea, frumos, așa Jordan în picior. Și mă ceas love squats în timp ce o turbulență e proșilor, mă țin. Și cu bai bentiță de aici. Zi-mă, deci era în training. Da, mă, era, mi-am dat eu seama din ce discutau și am avut ultimele rânduri, efectiv, la spatele avionului. Hai, și acolo mi se pare că s-au simțit mai rău decât în față. Păi n-ai tu, nu să știi. Așa cred. Da, așa crezi tu. Așa în fine, și ideea e că cât erau turbulențele astea, asta cu încă o stewardă, să stea în spate, mai e o cameră în spate. Da, știi, știu tot. Că scaunele alea acolo, da, să lasă bă, de... Da, și le auzeam vorbind și asta nouă, era că m-au luat toate palpitațiile, că da, astea, și cred că mi-a dat... A, erau românce. Da, mă, la întoarcere întotdeauna, când vii spre România, mereu sunt români. Da? Eu așa am păzit de fiartă. Când am mers undeva, erau din țara în care mergem, și când ne-am întors în România, mereu era român. Dacă au cu întoarcere în ziua aia. Prins români. În fine, bă, și zicea că mamă, că m-au luat palpitațiile, că astea, că nu știu ce, știi? Și mi-a dat-o și mai rău. Am fost, mamă, voi știți ceva ce eu nu știu? Adică voi lucrați aici, în pula mea, în avionul ăsta, ar trebui să știți mai bine, știi? Dacă tu te panichezi, eu ce să fac? Dar se simțea cumva în avion o tensiune, adică cred că erau mai mulți oameni. Deși la aterizare au aplaudat doar vreo 15, ceea ce e un procent foarte mic. Da, se mai aplaude, n-am mai prins. Da, mai ales n-am prins niciun zbor vreodată la care să nu se aplaude. În local nu se aplaudă deloc. A, de la Cluj la București? Da, deloc cu aia. Sau Oradea, București, am mers foarte des. Deloc. Ceea ce mi se pare de temporal. S-au aplaudat în Vietnam, în pula mea, când am ajuns în Vietnam. Adică, ce da, tot din România gândești... ai plecat. Da, da, păi te gândești totul. Nu, am avut zbor intern acolo, la un moment dat, din Hanoi până pe o insulă acolo. Și când am ajuns acolo, pe insulă, s-a aplaudat. Deci nu mai faceți glume că românist țărani. Asta zic, cumva, gen, nu contează așa mult de în ce țară, cumva e o chestie generală. Da, ăia nici cablu n-au un plan. Tu te-ai aplaudat că ai ajuns până acolo. Era de timpul ăla sunt Vietnam, mi-e să cred. Pentru mine, cu aia, că am avut bani de timpul ăla. A fost 14 lei biletul până aici, ești prost la cap. Da, a fost destul de convenabil. Dar tu când ai fost în Vietnam, te-ai simțit ca Gulliver? Bă, mă așteptam la asta, dar au fost destul de mulți turiști. Da, da.
Dar mi-a plăcut, adică, chiar voiam, adică toată vacanța cumva am sperat să prind un moment în care să fiu doar eu pe între vietnamezi, să-mi facă Diana poza aia, cum sunt la gen. Și să se uite toate fete după tine, o jucător din NBA, nu vine să crede. Luca Doncic aici. Unde e mingea de basket? De ce nu ai cu tine? Nu vine să crede, a fost slam dunk aici la noi în restaurant. Chiar am sperat eu toată vacanța asta, așteptam momentul ăla să fiu într-o mulțime de oameni și să fii toți la... să-mi vină până la cot, așa, ca să pot să fac poza aia șmecher, așa. Dar n-am prins niciodată că erau prea mulți turiști cu aia, prea mulți... Na, era foarte tare să-și normal. Facă lumea poze cu tine în continuu acolo în Vietnam. Da, nu, erau destul de mulți turiști. Să te tragă de mâini, de urechi. Mă rog, de coate unde... Dar cred că v-am mai zis asta, asta, gen, femeile se-mi bat pula, urâte tare. Nu știu, femei vietnamezi, adică femeile asiatice mă așteptam să fie... Na, din porno știu că sunt mai mișto, dar aparent nu-s vietnamezi alea de porno, nici unele, da? Nu știu, da. Plus că e și acolo un casting, adică... Da, da, nici la porno nu poate oricine, exact, da, corect. Exact, da. Domnul Dobrătonica ca pe stradă. Da. Alea pe stradă, am $100, dar mă filmez, nu, nu te filmez. Ba, te face, dacă cumva ești în dubii despre relația ta, deci îți recomand o vacanță în Vietnam. Te faci să fii mult mai mulțumit de femeia de lângă tine. Pusese-i așa lângă toate cealaltă. Vezi că e bine rău de tot să mori. Exact. Asta 12 zile în care cea mai bună femeie pe care o vezi fie aia lângă tine. E ok, e mișto, face minuni relații. Da, nu difuzăm asta aici pe canalul lui. E ok, nu se uit oricum la ce. Da. Și că tot a venit vorba. 1 aprilie, show la Cluj. Ne vedem. 1 aprilie, nu-i păcăleală, din nou. Sâmbătă. Mi-a scris un băiat, mă crezi că mi-a scris un băiat, mă întreb dacă e păcăleală show. Bă, frate, când facem noi de-astea? 30 martie, Satu Mare și Baia Mare, 29 Baia Mare. Ce mai avem? 8-9 martie la Timișoara, dacă se postează pe atunci. Nu știu, că noi suntem în avans cu astea. Și avem... Ești tu 2 martie, nu? Ce? Da, acum, joi. Avem 2 martie, dar nu știu dacă îl punem eu până joi, cu dar... Dobrotă, nu, cu Anisia și cu mine. Nu, și cu tine. A expirat, a expirat. Da. Bă, la radio dimineața, la matinal, sunt și subiecte bănuiesc. Uite cum a fost cu ăsta. Știu că nu e neapărat funny, pula mea, dar subiectul ăsta, cum a fost cu tremur în Turcia și așa. A trebuit să vorbiți și despre asta, nu? Sau pur și simplu ați ignorat-o, nu știu, ce ați făcut? A trebuit, da, doar din punctul de vedere al unor oameni, ca să zic așa. Eu, de exemplu, am fost lejer, că gen s-au făcut, nu știu, un an de la război sau... Nu, stai, ce-i cu tremurul din Turcia? Nu, mă refer la cutremurul din Turcia. A, da, a trebuit să se vorbească și despre asta un pic, dar am dus-o într-o notă de aia în care am vorbit cu cineva specialist în asta și ne-a dat live spot-uri despre ce să facem în caz de cutremur. Ok, ok, deci n-ați cumva, n-ați avut dar voi neapărat. Dar gen sunt și de-alea obligate, cum e despre... că s-a făcut un an de război în Ucraina, hai să vorbim despre asta. Asta da. Bine, oricum genul ăsta cred că asta trecând deja un an, cumva deja poți să faci niște glumițe peste. Dar ai rămas cu ceva asta. Din asta cu mă refer la tragedii de astea sau chestii de astea la care cumva trebuie să o tratezi foarte delicat, că nu vrei să pari. Acum depinde, eu sunt asumat că nu vreau să vorbesc despre alea și eu zic mereu un zoomur, că hai să vorbim despre asta serios și eu zic, bă, mie mi se pare super trist, eu n-aș vrea să vorbesc despre asta, nu zic nimic. Și nu zic nimic, adică rolul meu acolo e să mai o caterincă mai ceva, la asta serioasă eu nu prea mă bag. Te, da. Sau mă bag, sunt la modul, da, ok, sau zic așa și stau liniștit, dar nu. Eu cred că la astea serioase, oricum se bazează că vine și buletinul la ora 9 și cam în buletin vin știrile alea, nu? Aveți buletin de știri, tipa aia care vine și dă din picior mereu. Da, vine la fix mereu. Da, și asta zic, mai, alea serioase cred că le mai bagă ei, oricum, în buletin normal. Da, nu, înțeleg. Eu nu mă bag în astea, că eu personal nu știu, adică mi se pare că oricum... Când se întâmplă ceva din ăsta super hardcore, vede toată lumea peste tot și să mai zici și tu în continuu cu aia, lasă-mi pula mea. Și cumva ai tu sun să începi să faci glume despre... A, glume clar, nu, nici nu se pune problema să faci. Și să-l tratezi serios, deja o face toată lumea, în pula mea, ce aveți nevoie și de mine să zic că e trist. Maxim, ai putea să faci versuri, fiind la radio. Bă, nu, dar uite, mie de aia mi s-a părut super mișto că gen am venit random cu o manea așa și cu imbecilitate față de chestia aia clasice, mai trântește o manea random. Și luau foc aia pe WhatsApp cu aia, când am băgat o manea acolo, îl întrebau toți cum se numește. Erau spam cu mesaje în continuu, cum se numește. Dar faci manele noi, gen fresh sau chestii de clasice? Bag și old school și fresh. Bag și da. Și mama la copii și pofta, e nimic. Dar cum se numește, ce faci tu? Torpedoul lui Drecea sau cum se numește? Torpedoul. Ce anume? Segmentul ăsta, da. Aveam torpedoul lui Morare, avea... Nu știu. Nu știu. Prins în nimeni. O mor, fie că o tăi. Și ce, era cu piese din torpedou sau da, care-i dumă? Da, punea el uneori. Ok, era piesa lui. Okay, nu știu. Dar nu era mania, el avea totuși o coloană vertebrală. Foarte bine. Știm că are o coloană vertebrală. Să aibă alții coloană vertebrală, eu sunt dacă liniștit. E ceva ce spune coloană vertebrală, e să faci o carte după un podcast. Da, asta ai, e. Știi gluma lui Mane? Maxim. Mane, glumă despre asta. Că are o bucată despre asta, scuze. Dacă toți ăștia de afară fac audiobook-uri,
după cărți și doar da, la noi s-a făcut exact, prima carte exact, după podcast. Exact, da. Da. Efectiv da. Și coperta e cu ei la podcast. Da, eu nu știu despre ce e. E cu microfoanele. Un preot, a făcut el un podcast cu un preot și apoi podcastul ăla l-a transformat într-o carte. Gen transcriptul podcastului. Cine? A fost o carte. Business. Morar cu... Și efectiv e în carte ce Nicula, e Nicula, da, ce Morar, în podcast. Morar, Mihai, ține scara că mă urc? Da.